Mă deranja că în timpul concertelor mele se fuma în sală. Inhalam atât de mult fum, încât uneori ajungeam să nu mai pot respira normal în timpul cântatului. Mă bucur că s-a introdus această lege. În meseria mea, servirea clienților trebuie să fie ireproșabilă, doar că în cele 6 ore de lucru în fum de țigară, de multe ori se întâmpla să tușesc exact în momentul în care plasam comanda. Acum respir în voie și îmi pot face meseria așa cum trebuie. Dansul este pentru noi mișcare, bucurie, sănătate și viață. Dar gândiți-vă cât fum de țigară inhalau plămânii noștri în timpul dansului. Acum putem să ne bucurăm cu toții de adevăratele beneficii ale dansului. Cum vi se pare mâncarea? Am mai mâncat aici doradă cu sos de șampanie, dar de data asta mi s-a părut mult mai gustoasă. A schimbat rețeta? Nu, este aceeași. Mă bucur că nu se mai filmează în restaurant, pentru că, în sfârșit, oamenii pot savura adevăratul gust al preparatelor mele. Schimbarea e în noi. România respiră. Campanie educațională susținută de Societățile Române de Cardiologie și Pneumologie cu acordul Ministerului Sănătății.